Mafii Roșii, noiembrie. Și mișcări în mafie. Top albume, Superstar, 97,52 views. Ciobănaș, 707 views. Star Parker, 500 views. 4, Menete Regele K, 457 views. Noi artiști în mafie. Julian DFG a intrat oficial în mafie. Lansări de activitate. Julian DFG, piesă mixată de Menete Edward. Julian DFG, multe demo-uri noi pe TikTok. Baby, zi-mi ce vrei să știi, mănânc până am intenții, dezbracă-te gata, vin te iau cu jașca. Baby, zi-mi ce vrei să știi, mănânc până am intenții, dezbracă-te gata, vin te iau cu jașca. Diseară am să vin să te fur de acasă, oricum știu că lui tatu nu-i pasă și măta nu prea e pe acasă. Diseară am să vin să te fur de acasă, oricum știu că lui tatu nu-i pasă și măta nu prea e pe acasă. Vin te fur, am grijă de tine jur, și nu-mi promeți, mă jur pe tine te iubesc. Tu vino îmi place, vino tu baby îmi face, sudie nu te face. Mami, ai silicon fur, pentru mine ești o bombă. Rupe-te gen ca escortă, mami, ești bombă. Când tot are panele să-și miște pocile, am o pistări cu minte, vrea să fac orice. Când tot are panele să-și miște pocile, am o pistări cu minte, vrea să fac orice. Eu te-am văzut la mall, acolo eram noi, nu te-am privit în ochi. Eu te-am văzut la mall, acolo eram noi, nu te-am privit în ochi. De mână, ne-am plipat împreună, ne făceam poze pe story să ne rămână. Băteam repere în is on the beat. Stau pe gânduri, fata asta mă întreabă ce am. Flexez în costum, mă bladuri aruncat în geam, și parcă mă taie și aoli nu de plin. Fac o sumă, aprind o țigară și o schimb. Stau pe gânduri, fata asta mă întreabă ce am. Flexez în costum, mă bladuri aruncat în geam. Adrian Stefan and Julian DFG, piesă pe canalul Mafiei Roșii. Adrian Stefan, piesă solo. Samuel Capota, piesă mixată de Menete Edward. Posibilă împăcare. Julian DFG and Menete Edward. Snip Razvan. Doar pentru tine, încât timp a rămas. Nu vreau să vin apoi, nu vreau să vin apoi, dar sufletul meu l-ai stricat cât pentru amândoi. Nu vreau să vin apoi, nu vreau să vin apoi, dar sufletul meu l-ai stricat cât pentru amândoi. Inima mea plânge, Eu pe amândoi, dar nu te vrea înapoi. Doar pentru tine. A scos un feat. Adrian Stefan and Razvan au scos o piesă împreună. Adrian Stefan, multe demo-uri noi. Adrian Stefan and Menete Edward, snippet din Inima de Gheață 2.
căzutul, dar inima mea e plin de petru și gândurile mele bântuite pe ăsta de aia care zicea: tu ești viața mea, nu altă fată, dar tu de grabă și Ei, am conectat acum cu fația că tava nu pe hu. Menete Edward a anunțat că urmează un sezon de piese triste. Colaborări anunțuri. Urmează multe colaborări. Adrian Stefan and Menete Edward EP Paragraf în decembrie. Sunt Iulian DFC a vorbit despre colaborările cu Mafie Roșie. Mai vedea piese mixate de Menete Edward? Cred că da, deși voi începe cu Luca Beat să le fac la Sig Music, dar presupun că da. Vom vedea colaborări cu cei din Mafie cu tine? Cel mai probabil, depinde de ei, dacă mă vor să mă aleagă sau ceva. Eu fac colaborări free, nu-mi permit să le cer bani, fiecare știe ce face, eu fac asta pentru business-ul meu de, cum să zic, e proiectul meu, m-am născut, de seama. Așa, cine ți-a susținut în viitor? Să ne așteptăm de la tine. Bă, aș avea un EP de scos cu Rava și cu Amuli. Vom anunțat proiectele viitoare, a confirmat lansarea albumului Iarna pe 20 decembrie. Da, un album apropiat. Voi scoate, nu știu, vreo 12 piese noi care se vor lansa pe 20 decembrie. Albumul se va numi Iarna și va avea o tematică super lux. În interviu apare și Afan Stefan. Salut, bună, sunt Adrian Ștefan și voi răspunde la 5 întrebări pentru Mafie Roșie. Am să citesc întrebările și eu să dau răspunsul. 1. Cum te-ai cunoscut cu Eduard? Din ce știu eu, cu Eduard m-am cunoscut pe Instagram, în mesaje. La care piesă te-ai chinuit cel mai mult? Cel mai mult, să zic așa, m-am chinuit la prima piesă pe care am și scos-o, Inimă de gheață. Un Fiat nou, numărul 3, am scos acum recent piesa Off Stone. 4. De unde e numele Adrian Ștefan? Numele Adrian Ștefan e numele meu și îmi place cel mai mult. Și 5. Un album EP în viitor. Un album în viitor încă nu știu, dar o să văd cu mână de Edward. Ce și cum. Concluzie lunară. Noiembrie a fost una dintre cele mai active luni pentru Mafie Roșie. Noi membri, multe piese, colaborări puternici, artist noiembrie. Locul 1, Iulian DFC, 5.000 view. Locul 2, Razvan, Patosfaris Pagino view. Locul 3, Adrian Stefan, 300 view. Locul 4, Menete Edward, sunt 503 view. Locul 5, Vexis, 53 view. Dacă vrei